Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicul Analbat. În acest tutorial vreau să fac referire la ramurile de rod al cireșului și mai mult de atât vreau să mă refer special la evoluția acestor ramuri de rod. Este foarte, foarte important să cunoaștem evoluția lor. În funcție de această cunoaștere, noi putem să facem tăierile corespunzător. Această operațiune de tăiere presupune o cunoaștere minuțioasă, deci nu înseamnă că facem doar niște scurtări de ramuri anuale și atât. Venim acum în acest tutorial cu alte informații care să clarifice sau să înglobeze toate informațiile necesare pentru a face tăieri corespunzătoare la cireș. Pentru început, având în vedere că sunt oameni începători, trebuie să explicăm lucruri de fiecare dată și pentru începători. Pomii, de după plantare, se scurtează la o înălțime apreciabilă undeva la 60-70 de centimetri. În anul următor, din ramurile, din lăstare care pornesc, formează ramuri noi. Deci în anul următor se fac tăieri de formare a ramurilor de schelet care vor evolua an de an din 40-50, 40-50, până ajunge pomul la dimensiunea lui normală, adică în funcție de starea generală a pomului, de starea genetică, port altoi și altoi. Poate fi de dimensiuni foarte mari, de dimensiuni medii sau pe columnar. În afară de aceste lucruri, că facem scheletul pomului, din schelet alte ramuri care se subordonează acestui fapt, adică a scheletului, pornesc ramuri de semischelet, vedeți dumneavoastră, astea mai slabe, da? Care pornesc din schelet. Aceste ramuri se numesc ramuri de semischelet. Ele vin să garnisească scheletul și să împodobească cu alte ramuri care să fructifice. Ramurile de rod la cireș sunt următoarele. Haideți să ne apropiem aici, de exemplu. Uitați, luăm ramura asta așa. Avem așa. Avem buchete de mai. Uitați asta. Asta este un buchet de mai. Aici alt buchet de mai, aici alt buchet de mai. Toate aceste, sau aici mai sus, uitați, toate aceste ramuri scurte se numesc buchete de mai sau ramuri scurte de rod. Mai lungi decât aceste ramuri sunt ramurile mijlocii, vedeți, care pornesc din vârf de aici până aici. Asta este o ramură mijlocie, uitați. De ce îi spune de ramură de rod și la aceasta? Pentru că și are la bază, vedeți, muguri solitari. 1, 2, 3, 4 muguri aici, vedeți? 1, 2, 3, 4 muguri solitari și în continuare are muguri vegetativi. În condițiile în care ramura anuală este plasată ca al 5-lea, al 6-lea etaj de evoluție a ramurilor anuale, ea va fi încărcată cu mai mulți muguri solitari și se va finaliza cu un buchet de mai, cu o ramură scurtă. Ramura lungă este cea de-a treia formă ca ramură de rod. Este de regulă o găsim în partea superioară a pomilor și nu totdeauna, ci mai ales în perioada în care pomul este în creștere, în formarea ramurilor de schelet sau acolo unde a făcut tăieri de reducție mai puternice și apar ramurile lungi. Și ele au la bază, dar nu toate. Au câțiva muguri solitari la bază și în continuare doar muguri vegetativi, inclusiv în vârf. Ce este important de știut, aici spuneam eu la început, că trebuie să cunoaștem evoluția ramurilor de rod. Ce vedeți dumneavoastră este un pinten. Pintenul ăsta va evolua fie într-un alt pinten, adică tot el în prelungire și va rămâne tot ca pinten și în anul următor, chiar și în anul 3, tot pinten, sau poate să evolueze el într-un buchet de mai, cum este acesta de aici, sau ăsta de aici, sau ăsta de aici, și așa mai departe, până în zona asta de aici, în buchete de mai. Acum, buchetul de mai, ăsta de aici, cum evoluează el, asta e foarte, foarte important. El poate să evolueze tot într-un buchet de mai, în continuare aici, facem un buchet de mai, poate să facă o ramificație, adică și în stânga, în dreapta, încă un buchet de mai, sau poate să evolueze prin mugru vegetativ care este în mijloc aici, să se dezvolte acest mugru vegetativ și să formeze o ramură mijlocie. Care este ramura mijlocie? Aceasta, vedeți? Asta de aici, mai scurtă, asta de aici, puțin mai lungă, vedeți? Ca ramură mijlocie. Asta tot o ramură mijlocie și sunt și ramuri mijlocii mult mai lungi. Care e condiția
ca acest buchet de mai să evolueze într-un alt buchet de mai sau într-o ramură mijlocie. Aici este secretul lor. Deci dacă avem buchete de mai foarte multe, o aglomerație de buchete de mai, cu o ramură mijlocie scurtă, asta înseamnă că ramura susținătoare de aceste ramuri mijlocii, cu buchetele astea de mai toate, este supraîncărcată. Clar că de aici va genera, din vârful acestui buchet de mai, sau din acesta, va genera în continuare, sau va evolua acest buchet de mai, tot într-un buchet de mai. Dar ca să comandăm noi acest buchet de mai să genereze o ramură mijlocie, trebuie să eliminăm o parte din buchetele de mai, sau mai bine zis, să scurtăm de undeva ca buchetele de mai în partea superioară să cadă și să rămână 1-2 buchete de mai pe ramura respectivă și atunci, având sevă mai multă, este clar că din mijlocul acestui buchet de mai, mugurile vegetativ care se află aici va evolua într-o ramură mijlocie. De ce este important să știm acest lucru? Noi știm așa din alte tutoriale că facem tăieri în fiecare an la cireș. Cum facem noi tăierile la cireș? Deci este obligatoriu să facem scurtări în fiecare an la ramurile mijlocii. De ce facem aceste scurtări? Ca ele să ramifice, să îmbogățească zona cu ramuri de rod și să fructifice în partea care a rămas. De exemplu, uitați aici, avem ramura asta, vedeți? Este o ramură de mai mulți ani. A fost tăiată tocmai de acolo, vedeți? A generat ramura asta și cu asta, a fost tăiată de aici, a generat ramura asta de desubt și această ramură mijlocie a venit în continuare în zona asta, n-a mai fost tăiată, a crescut o ramură mijlocie până aici, de aici a evoluat singură într-o altă ramură mijlocie până aici și acum a evoluat într-o altă ramură mijlocie până aici. Vedeți? Deci din 3 ani de zile la rând a evoluat singură în alungire până a ajuns în zona asta. Acum, noi știm așa, că în acest moment, deși trebuia mai devreme făcut, scurtăm fiecare ramură mijlocie, așa știm noi. Și facem această scurtare. Și am zis așa, că ramura mijlocie, care pleacă pe direcția noastră cea mai favorabilă, că spre exterior și într-o înclinație ușoară așa către sus, nu orizontală, este ramura de prelungire care o scurtăm la lungime de o foarfecă, vedeți? Așa. La lungime de o foarfecă, de aici. Ideal ca mugurile respectiv să urmeze traseul care îl vrem noi. Dacă ramura e mai așa, lăsăm mugurile de jos, să coboare un pic ramura. Dacă e ramura prea orizontală, lăsăm mugurile care pornește în partea superioară. Facem un echilibru inclusiv din muguri. Ce facem cu celelalte două ramuri? Le scurtăm și pe acestea și aici vreau să vă spun așa, am ales acest moment de filmare pentru că acum se cunoaște clar ce avem noi la baza ramurilor anuale. Noi știm așa că aceste ramuri anuale, care nu sunt pe direcția noastră de dezvoltare încolo, le tăiem la 5 cm, da? De ce? Pentru că acolo spunem noi că avem elemente de rod, adică avem acești muguri solitari. Dar noi ce facem de fapt? Avem nevoie și de muguri solitari de rod, 1, 2, 3, 4, da? Dar avem nevoie și de ramificații, vedeți? Acum, în faza asta, noi putem să vedem clar mugurii de rod și mugurii vegetativi. 1, 2, 3, 7, cât sunt încoace. Deci eu acum vreau să obțin aici câte? 3 ramuri mijlocii pentru la anul sau 2? Vreau 2. Asta și asta de desubt. Și fac o eliminare de aici. Deci am oprit așa, mugurii de rod și mugurii vegetativi, vedeți? 2 muguri vegetativi, uitați aici. 1, 2. La ramura care pleacă în jos. La fel, nu avem nevoie de o ramură lungă, pentru că avem ramura asta care am păstrat-o noi pentru prelungire. Și lăsăm așa tot 2 muguri, nu mai mult de 2. De ce vă spun de 2 muguri vegetativi? Nu avem nevoie de o aglomerație de ramuri mijlocii. Să avem aici 3, aici 3, lăsăm 2. Și avem așa, vedeți? Avem muguri acum, să văd clar muguri. Deci perioada asta să știți că este foarte bună de tăiat la cireș. Pentru cei care nu își dau seama, nu recunosc foarte ușor mugurii solitari, mugurii floriferi, de cei vegetativi. Și avem aici 1, 2, 3, 4 la de spate, 5 muguri floriferi și mai lăsăm noi aici în continuare
1, 2 muguri vegetativi. Ia să vedem care sunt. Avem și în partea asta? Da, avem aici 1, vedeți? Și aici 1. Bun. Scoatem ramura, o scurtăm și lăsăm un mugur vegetativ 2. Aici am lăsat tot 2, da? Și o să avem 2 ramuri mijlocii aici, 2 aici și 2 aici în partea asta superioară vom avea. Iar acești muguri vegetativi, care vedeți dumneavoastră mai jos aici, vor deveni buchete de mai. Și atunci vom avea garnisită această zonă cu buchete de mai, iar în vârf 2 ramuri noi, ramuri mijlocii foarte, foarte bune de rod. Facem și aici la fel, vedeți? Avem o ramură mijlocie care a evoluat într-o altă ramură mijlocie. Și în vârf aici deja avem muguri floriferi, vedeți dumneavoastră? Deci această ramură mijlocie, cum evoluează ea? Dacă are condiții bune, evoluează permanent din partea superioară cu un mugur vegetativ care se transformă în altă ramură mijlocie. Așa cum am vorbit mai înainte aici, mijlocii până aici, mijlocii până aici, mijlocii în continuare până sus și probabil încă mai dura. Dar fiind o ramură laterală, o ramificație, vedeți, nu e atât de puternică, ce a făcut? A evoluat până aici, aici a făcut câteva buchete de mai, și aici a evoluat într-o ramură mijlocie, care are aici un mugure solitar, unul aici și în continuare are muguri vegetativi, iar în capăt aici, vedeți dumneavoastră, simte că nu are putere prea multă de vegetație, degajă muguri solitari. Deci de data aceasta nu mai evoluează într-o altă ramură mijlocie. Acum noi putem să o ajutăm să mai meargă o etapă, adică încă 2 ramuri aici, să nu fructifice tocmai în vârf. De regulă noi evităm fructele din vârful ramurilor. Și facem o scurtare în așa fel încât să rămână doar 2 muguri vegetativi pentru a forma 2 ramuri mijlocii. Am spus că este foarte, foarte important să cunoaștem noi evoluția ramurilor de rod, cum evoluează ele. Știind acest lucru și mai ales știind că buchetul de mai are muguri floriferi în jurul lui în spiral aranjat așa oarecum și un mugure vegetativ în mijloc, noi putem să stimulăm acest mugure vegetativ să degaje o ramură mijlocie sau să lăsăm să formeze un alt buchet de mai. Știind acest lucru, ce facem acum? Uitați, avem situația asta când ramura este foarte lungă și se lasă în jos, vedeți, la un moment dat pomul trebuie adus către bază. Adică nu putem să evoluăm continuu spre exterior prin ramificații, să ne ducem până unde ne ducem. Pentru că, de fapt, cu cât ne îndepărtăm de pom, cu atât partea centrală se va degarnisi. Și atunci nu avem niciun interes să alergăm prin jurul pomului, în loc să avem un pom compact, să avem un pom cu rodul bine controlat, cu ramuri bine controlate și nu avem nevoie de lemn foarte mult. Ce facem noi? Pornind de la faptul că cunoaștem evoluția buchetului de mai. Ia uitați aici. Aici avem un buchet de mai. Aici avem alt buchet de mai, vedeți dumneavoastră? Eu acum pot să vin înapoi cu această ramură, cât este de lungă ea, să o scurtez de aici, vedeți? De aici. Și în felul acesta, având sevă foarte mult aici, nemai având consumatori în zona asta, cu siguranță din acest buchet de mai voi obține o ramură mijlocie. Același lucru trebuie să-l fac de fiecare dată când constat că avem ramuri de semischere sau ramuri multianuale care au evoluat în lungime foarte mult. Veniți și ne apropiem către pom. Haideți să mai luăm un exemplu ca să vedem noi așa cum evoluează lucrurile. Uitați, ramura asta de exemplu, vedeți? Este o ramură tot așa pe ramificare, vedeți, a ramificat foarte frumos aici, a plecat încoace, acum s-a dus în partea asta unde se aglomerează zona asta de aici. Putem să păstrăm ramura asta mijlocie, dar poți să degaj alta mai jos aici, care să vină încoace, să nu meargă în partea centrală. Și atunci ce fac? Facem o scurtare de aici, la un buchet de mai, da? Și în felul acesta de aici, din mijlocul acestui buchet de mai, acest mugure vegetativ va degaja o ramură mijlocie. Același lucru facem și în cazul ăsta, vedeți dumneavoastră, am avut aici o ramură mijlocie, am scurtat-o la 3 muguri vegetativi. Și a pornit așa, o ramură mijlocie și una aici.
dar fiind o ramificație din lemnul bătrân, n-a avut atâta putere și a degajat niște ramuri mijlocii, destul de scurte și care se vede clar că nu are putere, pentru că nu o să evolueze această ramură mijlocie cu o altă ramură mijlocie, a evoluat cu un buchet de mai, vedeți? Nici o șansă această ramură acum, acest buchet de mai, nu va evolua în continuare cu o ramură mijlocie. Ce va evolua tot cu un buchet de mai, va forma aici 2-3 buchete de mai, o aglomerație aici de inflorescențe, care cu siguranță aceste fructe vor rămâne mai mici, aglomerate și eventual pline de monilioză. Și atunci noi ce facem? Ne uităm și la celelalte ramuri. Și la asta, și la asta, și la asta. Vedeți? Avem aceeași situație. Și aici în vârf avem de-a face cu buchete de mai. 1, 2, 3 buchete de mai. Venind încoace la această ramură mai bine evoluată, dar la fel, vedeți, avem doar buchete de mai în partea superioară. Ce facem noi acum? Este clar că trebuie să ajutăm ramura asta să poată duce la capăt câteva buchete de mai sănătoase. Și atunci ce facem? Scoatem una din ramurile anuale, deci, o scoatem de la inel, pentru că nu avem nevoie acum să mai genereze și nici nu avem de unde, vedeți, s-au uscat mugurii pe aici, scoatem de la inel. Tăierea asta la inel, să știți că se practică atunci când nu avem nevoie ca de la baza ramurii anuale să pornească muguri vegetativi pentru ramificare. Sau nu vrem să păstrăm mugurii floriferi pentru rod. Uitați, a fost aici o situație când am eliminat cu tot, vedeți aici. Vedeți și aici. S-a scos la inel pentru că ramura respectivă nu ne interesa, evolua undeva către pământ, nu ne interesa. Și am scos de la inel și aici și aici. Acum am rămas cu cele două ramuri mijlocii, cu o evoluție foarte grea. Și atunci ce facem? Vom elimina și acești muguri, de aici, cu tot aceste buchete de mai și vor rămâne doar 2 buchete de mai, cu speranța că de aici va porni o ramură anuală mijlocie. Același lucru facem și aici, vedeți? Din toată zona asta scoatem de aici și lăsăm doar 3 buchete de mai. Mai mult de atâta, mai scoatem una să rămână doar 2 buchete de mai, care să fructifice și să emite eventual una sau 2, după puterea ramurii respective, 1-2 ramuri mijlocii. Dacă considerăm că evoluția ramurilor este destul de lungă, destul de aglomerată, venim imediat către ramura mamă. De exemplu, aici vedeți ramura asta, a fost o ramură mijlocie până aici, a făcut un buchet de mai, a degajat o altă ramură mijlocie până aici, a făcut un buchet de mai și a venit cu o altă ramură mijlocie până aici. E bine, dar lungimea acestei ramuri, numărul de buchete de mai, inclusiv cu muguri solitari, este foarte mare și nu avem garanție că aceste cireși vor fi foarte bune, foarte mari. Și atunci ce facem noi? Scurtăm această ramură de undeva la jumătate, să spunem, lemn de 3 ani aici, vedeți? Ca din zona asta de aici să obținem o ramură, 2 ramuri mijlocii și să ducem rodul către partea centrală a pomului. Ramura asta, o vedeți? Este o ramură mijlocie care a pornit de aici, în primul an, a venit până undeva, până aici, abia să vă observă, și a evoluat aici într-o altă ramură anuală doar cu buchete de mai. Deci este clar că mai mult de atât nu poate să ducă. Și dacă duce ce duce aici, duce cu greutate, nu va reuși să facă fructe de calitate. Și atunci venim și scurtăm și lăsăm doar 2 buchete de mai. Ce mai putem face noi? Vedeți dumneavoastră cum e ramura asta mijlocie? Este foarte lungă, vedeți, are 60 de centimetri. N-a fost scurtată. N-a fost scurtată, toți mugurii care au rămas aici vegetativi s-au transformat în buchete de mai. Sau muguri solitari, dar nu văd niciunul decât buchete de mai. Bun, dacă vreți să păstrăm toată zona asta așa, vom elimina o parte din buchetele de mai, vedeți, în așa fel încât să rămână mai puține buchete de mai, ca să nu avem încărcătura asta, pentru că buchetele de mai, știți că avem mai mulți muguri, care la fiecare mugure avem 2-3 inflorescențe. Deci avem foarte multe cireșe și atunci mai rărim din buchetele de mai și menținem ramura respectivă pe lungimea ei dacă nu vrem să facem ramificații în zona respectivă, pentru că ramificațiile nu ni sunt permise chiar oriunde.
Sunt zone unde deja e aglomerat și atunci păstrăm ramura ca atare și reglăm numărul de buchete de mai. Mă opresc aici cu acest tutorial. Avem multe de vorbit despre cireș. Voi veni și cu alt tutorial cu alte lămuriri. Este foarte important să cunoaștem lucrurile în detaliu, în logica lor, ca să puteți să țineți minte aceste elemente. Dacă nu învățăm logica lor, ele se uită. Partea practică se uită repede. Dacă v-a plăcut acest tutorial, distribuiți, la revedere și succes pe toată linia!